Bă, ce-i cu trotineta asta? Pare de grădiniță. Trebuie să o probăm puțin. Nu, ți-am zis. Am zis să mă lăsați, da? Uite cum te lăsăm. L-ai lipit de dulap. Mă tratează tot timpul așa. Ce-am făcut eu? De ce trebuie să fiu eu ținta lor? Nici măcar nu le-am făcut nimic rău. De ce mă necăjesc mereu? Zi după zi. E ceva neregulă cu mine. Știi ce-i cu scrietura asta pe obraz? Unde te-ai lovit? Nimic, nu-i mare lucru. Cum adică nu-i mare lucru? Încă sângerează un pic. Lasă, mamă, pot să merg în cameră? Pulloverul la găurit, lăsați-mă în pace, vă rog, 2 zi și tot nu înțelegi reguli. Intru la oră. Până nu salută. Unde te duci, plângăciosule? O să-i spui directoarei, serios? Că până ăștia o să fie mai rău. Domnule director, colegii mă tot necăjesc, mă trag de urechi, îmi zic că s-a arătos ca Nu o mai sticlă. suport. Nu am timp pentru asta, am o grămadă de rapoarte. Întoarce-te la clasă, hai ieși. Am zis gata, afară. Domnule polițist, la școală mă bat băieții, mă puteți ajuta? N-avem timp pentru povești de copii. Mergi acasă. Dar nu mă dor coastele și mi-e frică să mai merg. Am zis afară. Du-te la părinți să-ți rezolve ei. Dar ce trebuie să fiu mereu ținta lor? Dacă aș vrea, le-aș arăta eu. Bum, cade primul, pe urmă încă unul. Așa, să vadă cum e. Mami, pot să-ți spun ceva? La școală băieții râd de mine, mă împing și îmi zic cap lung. O să merg mâine cu tine și vorbesc cu directorul, bine? Ne pare rău pentru cum te-am luat în râs ieri. N-a fost frumos din partea noastră. Îți cerem scuze. Mulțumesc că mi-ați spus asta.